Salut fraților și bine v-am găsit la un episod pe acest canal. Eu sunt DuckDuckChuck și asta e unul din videoclipurile mele. Deci, ce avem noi astăzi? Avem frumos așa ceva la inbox, ăsta cum am logat cu super chill. Dar astăzi astăzi cumpărăm frumos și noi PES-ul. Dacă vreți să mă căutați, ăsta e numele meu. Da, foarte inspirat. Tomar. Wow. Și acum deci am zis că cumpărăm PES-ul și avem 5 case scout drop. Niște star drop-uri de alea. Da, cumpărăm imediat PES-ul și nu îl cumpărăm pe ăla normal, îl cumpărăm pe ăla plus, că noi suntem pe plus. Haide, și un opening. Hai că știu că se... Ia eu să zic altceva. Deci, e un epic. Nu convine. Super chill. E un pic o... Vizar jocul să fie super chill, super chill, ce ai făcut super chill, super chill, super chill, carcă-bile, carcă-ți-l, super, opa, băgame, morții să-mi bag, bă, plâng, ce morții mei să mai îmi dea, asta e ultimul, mitic, legendary! Haide! No way! Ultra! Haide! Rața și familia port! Tu să te faci mai mulți? Ne. Haide, mă că e primul meu ultra, hai! Pică băgat! Nou caracter? Bun! Mina de Clink ca toate fetele, bun! Avem un nou caracter. Am avut noroc. Ia. Acum am 78 de brawleri. De că e pe raritate. Uite aici pe Mina. Să fiu de... Eu mi-aș cam dori... Da, nu l-am pe ăsta că contul e mai nou făcut. Mai nou. Mai de mult, dar... Lasă-ți așa. Eu mi-aș lua pe a... Am skin pe ea, de asta îmi doresc. Da? Am skin-ul ăsta pe ea, nu de alta. Deci, hai să cumpărăm frumos și noi ăsta, că suntem la tier 8, o să mai ne bage 18 tiere. Nu știu cât înseamnă asta. Mai jucăm noi și facem un mare opening. Din păcate am deschis astea două, că n-am putut să mă abțin, dar facem un opening cât de mare se poate. Bă, da, o morție pe aici. Îmi place ce văd. Sunstorm și Skin Key. Deci, îl cumpărăm, uite, pe asta de 32,99 RON. Păi nu vedeți, că nu-i bine să vedeți. Deci, luăm o mică pauzică. Plata a fost finalizată. Plus. Am luat plusul frumos. Și hai să luăm astea. Deci, luăm cheia asta. Dacă mă credeți că e primul meu de ăsta, deci 5.000 sau 2.000 de astea. Eu caut astea, bag picioarele fix în ele numai. Nu caut fix, eu caut astea. Continuăm. Un buff key. Nu știu ce e cheia asta, ce pot să fac cu... Spike. Atunci am eu pe Dynamite. Unde e Dynamite? Spike, Hyper, Buffy, Spike, bă, ce mult! Frank, Mortis, Nita, Crow, Bull, Bo, Bibi,
Bibi, Leon. Unde moartea mea e? N-are Dynamite de ăsta, că dacă îmi iau pe Colt, Star Buff, Spike, Shelly, n-are morți, Shelly, n-are Spike pe Hypercharge. Am luăm pe ăsta. Și s-a luat și mai what the fuck chestie. Și eu l-am deja pe Spike full maxat, deci e foarte bine. Continuăm. 1000 cu de-astea. 100 de gemuri! Cumpărăm un skin! Ratatan, satan. O skin key. Opa! Unde e skin? E două! Tung, sahur. Nu-l vreau pe ăsta, nu joc bou. Dacă aș lua pe ăla, ești face în ciudă la om. Bă, să-mi bă. N-am pe, mai trebuie. E la reducere una din astea. Ei, să iau un pic cu mine. Hai că strângem pentru skin Edgar, ca să-i fac la mi prieten în ciudă. Luăm și pe plus, resurci, tuti. Ia să zic tuti. În fine, suntem foarte bine. Hai luăm un Brawler Key. Asta e preferatul meu. Ce bu! Ce morți mii! Doamne, una asta! Strâng 6 de-astea, cred. Sau nu. Strâng 4 și mi iau pe acesta sau Kenji. Continuăm cu Blair de ăsta. Frumos, am nevoie de bănuți. Coconut milk. Bun. Luăm și de aici, Bă, da, prost. Să-mi pice mie ceva? Doamne ferește! Player icon. Bă, da, iar sunt prost rău că îmi deschid astea. Și eu trebuie să fac cu opening. Ok. Trebuie să facem și noi alea oricum. Mamă, ce era iar să... Frumos. Acum am doar... foarte multe de-astea, pe scurt. N-am atâtea gemuri. Nu, opening-ul facem la final. Ce mă aici? Vreau să-l fac și pe... dacă... Ce frumos e să ai Brawl Pass-ul. Stai că eu... Bă, nu vreau să-mi schimb numele, e iconic. Mi-l pun Tomar verde. Că sunt efectiv. Eu o să mă bag să fac misiunile astea. O să-mi ia mult. Dar nu o să se întâmple nimic rău. Dar până atunci, cine îl upgradează pe Colt? Ăsta îl upgradează pe Colt. Cine îl upgradează pe Colt? Eu îl upgradez pe Colt. Eu deja aveam pe Colt pe Hypercharge. Pam pam și pam pam. Pam. Acum vă întrebați ce să facem. Pum. De ce am rarity? Nu-mi convine. Name, news, power level. E bine așa. Tung, sahur. Noi avem pe ăsta, da? Caca. 3.
dos, unos. Caca! Caca, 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 caca. Pup, Spike, caca. Eu caca atacăm Foxy. What the fuck, cum să mai mă uit la Foxy în 2026? Caca! Nu mai caca sus, nu mai caca jos, nu mai caca, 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 caca. Mai am niște de-astea, deci mai am de upgradat pe niște Lil Dani. Tu ăsta l-upgradezi, ce sunt prost. Mam! O băg! Eu asta trebuie să le iau ca să nu pice din Sturdrop. Eu am ăsta, acum doar trebuie să-mi fac și alți money. Lecții de viață la televizor. În fine, deci, facem și noi un mic opening acum. Astea care le am. Un pic cu... Mi s-a dus norocul pe anul ăsta. Pau. Bă! Eu v-am zis că norocul s-a dus pe anul acesta și s-a dus tot. Eu mai mă bag să mă joc nițel și revenim cu tascurile făcute și la fiecare de ăsta care o să-l iau, o să-l desfac. What the... Normal. Luăm frumos pe Dynamite și să jucăm pe ceva care am misiune. Brawler PES Exclaved. Normal că e primul din viața mea și ultimul. Eu până atunci mă bag la joacă. Vă pup. Avem primul de ăsta. Pau, pau. Măta! Sorry, YouTube! Sorry, iertare! Da, ce am zis? Ăla! O luăm și noi pe Kenji. Kanzei. Kenji, Kanzei. Bun. Bun. Continuăm. Și la fiecare de asta punem pauză, deschidem frumos și gata. Și vedem cu ce ne aflăm. Mai colectăm ce din pe și cam asta a fost. Fraților, deschidem și noi astea. M-am jucat mai mult. Și vedem ce și-am adunat că... Bă, dar unde sunt alea? A, uite-le. Ce... Bun, bun. Ca să vă cadă dinții la toți trei, se pune să mai... 12 taiere. Să vedem. Adunăm și noi ce sunt pe aici. Oh, ce-ai făcut aseară, mamă? Ce-i cu tine? Ești ok? Dar sunt ok? Mai trebuie 500 de credite? Da, mai sunt 500, 200, 200, 400. Mam! 500. Că nici nu se merită. Hai să facem și noi aici opening. Pau, pau, pau. Bă, s-a dus tot norocul. Super rare. Poate mai mă joc să mai fac niște misiuni să văd dacă o să pot să ajung până aici să o deblochez pe Kenji, pe asta, pe Kanzei. Dacă le blochez ce mai am? Poste. Prima și ultima.
am aici asta de damage, alea cu omorât, play-uri și alea. Mai fac aia cu omorât și cred că cam aia e, că nu prea mai am ce altceva. Vreau să joc cu Pup Spike. Ok, Pup Spike. Și acum tai most trofeele. Perfect. Oh. Unde? Mars Power, las-o așa. Power. Gata. Lăsa-se așa. Că e mai bine. Luăm noi pe Pop Spike și jucăm nițel. Că facem și noi misiunea aia amărâtă. Misiunile. Fraților, am terminat și eu meciul ăsta și hai să vedem. Ne ajungem până la alea. Cred că o să însemne să cumpărăm cu gemuri, dar hai un opening frumos. No iteme! Bun! Ia. Tai, sunt nou băgănuș. Ce să-mi pice, mă, nimile? No brawler. Jos cu voi! Easy! Avem un nou brawler! Un nou brawler! Ratatan-țatan! Oli! 69! Ce? Am văzut bine? 69? Really? În afară de asta și de multe altele, nu m-am ce. Oh, ok. 3000. Acum nu pot să mai le fac. A trecut ceva timp, deci cam asta a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Am mai făcut niște taiere și a rămas să o deblochez pe Kanzi. Și chiar acum pe Ultra Legendary, auzi, cromatică. Chiar acum o să o și deblochez cu gemuri. 3, 2, 1 și... Bine! Go! Acum o să o acces full. Squeak! Uitați! Frumos! Pot să dau și pe serioase, dar nu vreau să... Prima mea cromatică care o să trebuie să-i dăm niște levele. Mă e la bun. M-am nevoie de niții, da? Păi rămânem așa, deci vă pup, vă urez o zi bună și da, știu că duminică este ziua femeii, dar ziua mamei, deci vă urez o zi frumoasă, mamele voastre să fie sănătoase, deci vă pup, nu uitați de un subscribe pentru mai multe episoade și live-uri. Subscribe ca să mai facem live-uri, că eu de asta nu mai fac live-uri, că nu văd aprecieri, subscriber, nimic. Vă pup!